Gata. Ultima porție. Bă, țică! Na, mai lași pe asta. Nu, ia-o tu. Las, că tot la tine vine și mai frumos. Hai, bebe, hai și tu. Hai, bebe, hai și tu, că mai e o nucă. Mama, dar nu toate. Ia uite cum face Island în pom. Ia uite un corp. Ce e asta? Da, acolo e? Ha, da, uite-o pus. Ei, da. Mică, hai la tata. Mâi. Ce mai? Ne jucăm? Cum ne jucăm? Ia zi lui tata, ia. Hai, fă, urât-o. Chiți. Na. Chiți. Hai, chiți. Chiți. Na. Asta, pis, era zi pis. Dacă nu-i Scooby-Doo aceea, nu te-a fugit. Chiți. Da, tu crezi că aici e pădure de nuci? Ia zi tu. Așa, ia vezi, ia un interviu. Hai, că-s două. Două, să că alta e jos, la spatele tău. Măcar frumos așa. Tică, bagă boticul aici. Băi, chiți, bagă. Așa. Așa, filmează-o pe doamna Cristina, da. Și uite sus pe. Unde e, mă, unde? Nu e nuca. Mâine. E ziua mai lungă. Așa. Stai că ești pe muntele Găina acolo, da? Na. Așa. Nu știu că n-am să-ți dau. Ce să like, Hai frumoasă. Uite, stai că a trecut la pomul celălalt. Uite, nu, să